Încă o pungă neagră tinde să devină vedetă. De această dată, pachetul este oferit judecătorului care instrumentează dosarul lui Ilan Șor la Cahul. Îi oferă chiar avocatul deputatului fugar Nicolae Bojenco. Scena s-a produs în fața unei spălătorii din Cahul, iar imaginele de pe camera de supraveghere a ajuns pe YouTube. Pentru TV8, avocatul din imagine a confirmat momentul și a precizat că s-a întâlnit cu Tudor Berdilă pur întâmplător și și-a amintit că recent, la final de aprilie, a fost ziua lui de naștere, așa că i-a dat o sticlă cu vin și o ciocolată. Codul deontologic al magistraților le interzice acestora să primească daruri de la părțile implicate în dosarele pe care le gestionează. Berdilă, care a preluat de puțin timp cauza lui Șor, nu a fost de găsit la telefon ca să comenteze scena. Filmulețul video a apărut pe un canal de YouTube anonim. Înregistrarea ar fi fost făcută în dimineața zilei de 30 aprilie de pe una din camerele de luat vederi din preajma unei spălătorii auto din Cahul. Astfel, în video ar apărea Tudor Berdilă, magistratul căruia i-a fost repartizat recent dosarul lui Ilan Șor, după ce judecătoarea Nina Veleva și-a dat demisia în luna ianuarie curent. Din filmuleț se subînțelege faptul că Berdilă și-a adus mașina la spălătorie, apropiindu-se de ea de câteva ori. Ulterior, în peisaj ar fi apărut mașina avocatului deputatului anunțat în căutare internațională, Nicolae Bojenco, de care s-a apropiat judecătorul Tudor Berdilă. Cei doi discută, iar ulterior Berdilă pleacă cu o pungă neagră pe care o duce în automobilul său. Contactat de TV8, avocatul Ilan Șor a confirmat faptul că s-a văzut cu Berdilă înainte de Paște la o spălătorie din Cahul, dar spune că întâlnirea a fost una neașteptată, fără vreo înțelegere prealabilă. Acesta nu a negat faptul că i-a transmis o pungă neagră, dar susține că în aceasta se afla o sticlă cu vin și o ciocolată, pe care i-a dat-o cu ocazia zilei de naștere pe care o sărbătorise recent. A fost o întâmplare că aveam pe bancheta din față o pungă cu o sticlă și ciocolată și i-am dat-o, a precizat Bojenco. Acesta susține că Berdilă a fost primul său șef și mentor atunci când a lucrat în calitate de ofițer de urmărire penală. S-a comportat mereu omenește. Mari tangențe nu am cu dumnealui, însă când trec prin preajmă, mereu dau bună ziua, a mai spus Bojenco. Întrebat dacă la acea întâlnire au discutat despre dosarul Șor și dacă, în general, a vorbit vreodată cu judecătorul despre acest subiect, Bojenco ne-a declarat că acest caz categoric nu a fost vizat, precizând că este avocatul lui Șor din oficiu și nu o singură dată a încercat să se retragă din ședințele ce vizau examinarea acestui dosar. Mai mult, acesta susține că nu a discutat niciodată cu clientul său, care este dat în căutare internațională. Nu am reușit să discutăm cu magistratul Tudor Berdilă la acest subiect. O reprezentantă de la Curtea de Apel Cahul ne-a cerut în acest sens o solicitare de informații. Totuși, potrivit codului de etică și de conduită profesională al judecătorului, magistratul trebuie să evite discuțiile cu participanții la proces sau cu terțe persoane despre alte cauze puse pe rol în instanță decât în cazurile prevăzute de lege. La fel, acesta nu trebuie să ceară sau să primească cadouri, favoruri sau beneficii pentru îndeplinirea ori neîndeplinirea atribuțiilor funcționale.